Bună ziua tuturor, domnilor, doamnelor! Tema pe care o vom aborda în această prezentare este despre tinerețe și spiritualitate. Și vom începe să vorbim despre știință și tehnologie, care au lărgit orizonturile cunoașterii umane, oferind comodități și realizări edificatoare și care au favorizat dezvoltarea vieții, dar și apariția unor concepte comportamentale îndrăznețe care intenționează să dea un nou sens existenței umane și care au ca consecință abuzuri intolerabile care conspiră împotriva dezvoltării morale și etice a societății. În acest sens, cele mai multe victime ale acestor conjuncturi sunt tinerii, care datorită imaturităților se lasă atrași de absurdele senzații primare, ajungând să-și compromită existența lor planetară, uneori ireversibil. Dominați de impulsurile naturale ale dezvoltării fizice și emoționale, în disipările pe care și le permit, găsesc manifestări viguroase de plăcere care îi anesteziază sau îi excită până la epuizare, ducându-i la dezechilibru și disperare. Când sunt obosiți sau anxioși, încearcă să fugă de situație, recurgând aproape întotdeauna la abusul de sex și droguri. Inevitabil, acest comportament se asociază cu o crudă dezamăgire, generându-le suferințe care întrec orice măsură. În cele mai multe cazuri, aceste conduite nocive duc la sinucidere, o sinucidere inconștientă, cauzată de consumul și abuzul în exces, care este în același timp o încălcare a legii divine. Pentru spiritul în creștere, etapele incipiente precum copilăria și adolescența sunt relevante. Angajamentul părinților și educatorilor în a restudia comportamentul moral care trebuie dat noilor generații este de importanță vitală. Trebuie să avem în vedere că aceste tinere generații vor fi cele care mai târziu vor contribui la evoluția generală a planetei, iar pentru a evita marea cădere a culturii și a civilizației, care se află în cel mai întunecat punct al istoriei sale, au nevoie de o educație care să corespundă cu evoluția morală asimilată din punct de vedere spiritual. De asemenea, părinții și educatorii sunt invitați în aceste etape ale tinereții să fie alături de tineri, educându-i, dialogând cu ei, înțelegându-le aspirațiile, dar și manifestând o postură morală care să insufle respect și intimitate, fortificând în același timp curajul și ajutându-i să depășească provocările la care sunt supuși, pentru ca ei să se poată simți încrezători să-și continue evoluția cu fermitate în viitor. În această perioadă a discernământului clar-obscur, continența morală și moderarea atitudinilor constituie pregătiri indispensabile pentru formarea personalității și a caracterului, astfel încât să poată obține triumful asupra sinelui și asupra dificultăților cu care se confruntă toate creaturile în timpul călătoriilor fizice pe pământ. De extremă importanță sunt comportamentele adulților, care chiar și dacă nu își doresc acest lucru, servesc drept modele pentru învățăcei care trec prin primele etape ale existenței. Apostolul Pavel ne sfătuiește astfel: nimeni să nu-ți disprețuiască tinerețea, ci fii un exemplu pentru credincioși. În vorbire, în purtare, în dragoste, în credință, în curăție. Toți știm foarte bine că obiceiurile prind rădăcini și că vor rămâne ca factori definitorii ai comportamentului pentru întreaga existență fizică. Deci, singurul antidot împotriva răului care agraviază și iradiază în contagiul pernicios este educația. Considerăm însă educația în sensul său global, cea care depășește manualele școlare și care reunește valorile etice ale familiei, societății și religiei, însă nu a religiei convenționale, ci a uneia care are fundamente științifice și filozofice existențiale bazate pe moralitatea trăită și învățată de Isus. Sfântul Augustin ne spune următoarele în Evanghelia după spiritism. Spiritiști, înțelegeți astăzi marele rol al umanității. Înțelegeți că atunci când produceți un corp, sufletul care se încarnează în el vine din spațiu pentru a progresa. Cunoașteți-vă îndatoririle și puneți toată iubirea voastră să apropiați acel suflet de Dumnezeu.
Aceasta este misiunea care vă este încredințată și pentru care veți primi recompense dacă o îndepliniți cu devotament. Grija voastră și educația pe care o veți da vor ajuta la perfecționarea și bunăstarea sa viitoare. Gândiți-vă că pe fiecare tată și mamă Dumnezeu va întreba: ce ați făcut cu copilul pe care vi l-am încredințat în grija voastră? Dacă a rămas în urmă din vina voastră, pedeapsa voastră va fi să-l vedeți printre spiritele suferinde, de vreme ce a depins de voi să fie fericit. Atunci, voi înșivă, copleșiți de remușcări, veți procura să reparați greșeala voastră. Veți solicita o nouă încarnare pentru voi și pentru el, în care îl veți înconjura cu mai multă grijă și el, plin de recunoștință, vă va retribui cu dragostea sa. Spiritismul este cel care oferă tinerilor un proiect ideal de viață, explicându-le obiectivul real al existenței în care se află cufundați, trăind acum în corp și apoi în afara lui, ca un întreg care nu poate fi disociat doar pentru că se prezintă în etape diferite. Tot el explică că spiritul este imortal și că trecerea noastră prin viața umană constituie un prețios recurs pentru valorificarea procesului iluminator și eliberator. În același timp, lămurește tânărul cu privire la îndatoririle care se pretind tuturora, trezindu-i un real interes pentru progresul său prin studiu, prin exercitarea la studiu, prin echilibru moral și prin disciplină mentală și acțiuni corecte, pentru a putea culege pentru mulți ani, dacă nu în toți anii călătoriei carnale, rezultate frumoase care au ca consecință angajamentul lui față de propria demnitate. Fără îndoială, familia este cel mai bun centru educațional și cel mai eficient, pentru că lecțiile învățate acolo sunt vii și impresionabile, fiind în același timp pline de emoție și forță. Familia este grupul de ființe care se unește prin consanguinitate pentru o realizare superioară și în cadrul căreia se îmbină valori inestimabile cu obiectivul de a obține în timp beneficiu unor rezultate fericite, mulțumite relației dintre părinți și copii, frați și rude. Dar nu întotdeauna familia este constituită din spirite care au afinitate, afecțiune, înțelegere și fraternitate între ele. De cele mai multe ori, familia se formează pentru a ajuta pe cei care au greșit să-și recupereze din erorile lor morale și pentru a repara relele care au fost cauzate în alte încercări în care au eșuat. Așadar, vom renaște în casă, în familia, de care avem nevoie și nu întotdeauna în cea pe care ne-o dorim sau o merităm. Iar toate acestea au ca obiectiv progresul și șlefuirea imperfecțiunilor, cu ajutorul fraternității și prin intermediul conviețuirii. Din lipsa unei structuri spirituale și a necunoașterii legii reîncarnărilor, persoanele care se reîntâlnesc în familie aproape întotdeauna își dau frâul liber sentimentelor și în loc să rectifice acele comportamente negative, le fixează pe registrele inconștientului, generând noi aversiuni care complică relația fraternă. Drept urmare, în grupul în care este integrat, tânărul experimentează șocuri emoționale sau se simte atras de vibrații pozitive, conform legăturilor stabilite în existențele anterioare. Acceptarea sau repulsia va afecta în mod semnificativ comportamentul actual al tânărului. Astfel, familia este laboratorul moral al experiențelor evolutive, care îmbină sentimente și lucrează cu emoții, oferind o oportunitate de echilibru, atâta timp cât iubirea este acceptată ca marele ecuator al provocărilor și dificultăților. Iubirea va fi întotdeauna marele educator care are cele mai bune metode de a răspunde căutării tinerilor, oferindu-le mecanisme sigure care facilitează succesul în angajamentele asumate, cât și în cele care vor urma. Dar să iubească așa cum ne îndrumă Samson în Evanghelia după spiritism, în sensul profund al cuvântului, să fie loiali, cinstiți, conștiincioși, să facă altora ceea ce își doresc ca alții să facă pentru ei. Exemplele de abnegație din familie, dezinteresul imediat când iubești, consacrarea la valori de nobilare, eforturile pentru a cuceri nivele elevate de noblețe și de caracter,
constituie o emulație pentru tânărul care rezolvă prin facultatea de a iubi, în loc să hipertrofieze sentimentul de iubire cu josnicele aspirații ale dorințelor frenetice și pasionale care generează dificultăți și sclavie. O familie echilibrată, adică bazată pe respect și iubire, este fundamentală pentru tânăr, pentru ca mai târziu să poată crea o societate corectă și fericită. Vă mulțumim pentru atenția și disponibilitatea dumneavoastră. Lumină și iubire tuturor!